Bună ziua, domnilor și domnilor, bun găsit la o nouă ediție Newsweek. Ne îndreptăm atenția astăzi asupra unui subiect care a făcut să curgă râuri de cerneală, la modul figurat, evident, în presa de limbă română, atât dincolo cât și dincoace de Prut. Ziua Națională Constantin Brâncuș. O sărbătoare instituită de România în 2016, pe 19 februarie, chiar de ziua de naștere a marelui sculptor român. Un eveniment care în ceilalți ani a trecut neobservat, probabil marcat prin conferințe prăfuite și evenimente anoste organizate cu buget redus de Ministerul Culturii din România. Anul acesta, cu ocazia împlinirii a 144 de ani de la nașterea lui Brâncuș, evenimentul nu a mai trecut neobservat. Și nu pentru că Muzeul Național de Artă din București a permis accesul liber vizitatorilor sau pentru că Ministerul Român al Culturii a organizat niște tururi ghidate la Târgu Jiu, în parcul unde se află câteva dintre creațiile emblematice ale lui Brâncuș, ci pentru că anul acesta autoritățile române au ales ca ambasador al acestei zile o cântăreață din tânăra generație, cunoscută în special adolescenților pentru hiturile ei, care fac milioane de vizualizări pe YouTube. Mă refer la Irina Rimes. Despre ziua Brâncuș și despre controversele strânite anul acesta, dar și despre ce înseamnă Constantin Brâncuș pentru spațiul artistic românesc de pe ambele maluri ale Prutului, discutăm cu directorul Muzeului Național de Artă din Moldova, domnul Tudor Zbârnea. Bună ziua și bine ați venit la emisiune! Mulțumesc pentru invitație! Pentru început, vă invit să urmărim alături de telespectatori un material despre evenimentele organizate în România cu ocazia zilei Brâncuș. Ziua Constantin Brâncuș a fost sărbătorită în toată România. La 144 de ani de la nașterea marelui sculptor român, au avut loc evenimente grandioase în mai toate orașele țării vecine, îndeosebi la București și la Târgu Jiu. Manifestările din Târgu Jiu au început cu o vizită a reprezentanților Ministerului Român al Culturii în parcul care poartă numele marelui sculptor. Aceștia au admirat renumitele opere de piatră, Masa Tăcerii, Poarta Sărutului și Aleea Scaunelor. Ansamblul monumental Calea Eroilor este inclus pe lista Programului Național de Restaurare. Asta înseamnă că prin bugetul alocat de Ministerul Culturii, Institutul Național de Patrimoniu, instituția care girează programul acesta național de restaurare, va fi finanțată o lucrare, să spunem, de proiectare și de expertizare a întregului ansamblu. Tot la Târgu Jiu a fost inaugurat Muzeul Național Constantin Brâncuș. Acesta se află în Casa Gănescu, unde a locuit o perioadă sculptorul. Vizitatorii au putut admira vernisajul expoziției de fotografie Brâncuș al nostru, cu fotografii care cuprind atmosfera atelierului parizian al marelui sculptor. Manifestări dedicate lui Constantin Brâncuș au avut loc și la București. În fața Muzeului Național de Artă a avut loc un spectacol high-tech cu holograme și lumini. Ambasador onorific al zilei Brâncuș a fost aleasă anul acesta cântăreața basarabeană Irina Rimes. Decizia autorităților române a trezit un val de nemulțumire în rândul opiniei publice de peste Prut, pe motiv că Rimes nu ar fi cea mai potrivită alegere. Arta este pentru oricine. Arta este pentru mine, pentru voi, pentru tine și pentru dumneavoastră, domnule jurnalist, și pentru dumneavoastră, domnule sculptor Alin Neacșu. Artista basarabeană a fost apărată de premierul desemnat Ludovic Orban. Acesta a declarat că ideea de a o numi pe Irina Rimes în funcția de ambasador onorific al zilei Brâncuș a fost una foarte bună. Prin faptul că a ales o promovare prin intermediul unei, cum să spun, persoane care practic nu se încadra în stilul clasic, a reușit să creeze o întreagă dezbatere și sunt convins că foarte mulți tineri sunt prezenți astăzi aici, au fost prezenți astăzi aici tocmai din cauza acestei decizii. Românii sunt indignați că nu pot admira sculptura Cumințenia Pământului, care se află într-o colecție privată. În 2014, proprietarii acesteia au anunțat că vor să o vândă, iar România a încercat să o cumpere. Suma negociată a fost de 11 milioane de euro, deși Ministerul Culturii avea la dispoziție doar 5 milioane. Pentru restul a fost lansată o subscripție publică, la care s-au strâns 1,2 milioane de euro. Pentru că nu a fost adunată suma necesară, autoritățile au refuzat să mai cumpere sculptura. Brâncuș nu a fost mereu apreciat. În perioada comunistă, marele sculptor era considerat decadent și interzis în România, deoarece plecase din țară și se stabilise la Paris. În 1951, el a vrut să doneze statului român câteva sute de sculpturi din atelierul său,
însă regimul comunist a refuzat oferta. Multe dintre operele sale aparțin acum statului francez. Așadar, revenim în studio. O să discutăm la început despre ce înseamnă Constantin Brâncuș, cine a fost el și ce înseamnă pentru spațiul românesc. Constantin Brâncuș, așa cum este considerat părintele sculpturii moderne și, bineînțeles, a devenit cunoscut mai târziu în spațiul dintre Prut și Nistru, în mediul artistic, se știa de el. Iar mai larg a putut fi cunoscut doar în ultimii 30 de ani, să spunem. La Uniunea Artiștilor Plastici, atunci când s-a propus ca centru expozițional să se numească Constantin Brâncuș, a fost tot un semn de aplecare asupra valorii acestui artist. Dar Brâncuș ne-a dat o lecție și a condiții noastre ignorante, pentru că s-a pomenit aici de anul 1951, atunci când el a dorit să doneze statului român. Și aceasta a fost o dorință primară a lui, din câte se cunoaște, și a murit neîmpăcat că nu a ajuns acasă. Și se vorbește despre regimul comunist, dar întâmplarea face ca eu să cunosc despre acel proces verbal încă în 1992. Am cunoscut un fost secretar al științific al Academiei Române, Petre Popescu Gogan, care avea o copie a acelui proces verbal. Și atunci când am citit numele celor care, de fapt, s-au exprimat asupra condiției estetice a operei lui Brâncuș, pentru mine a fost un șoc, a fost ceva incredibil, pentru că se aflau persoane de valoare din mediul academic și cultural, în general, pentru care erau și sculptori. Era George Oprescu, de exemplu, unul dintre mari istorici de artă. Sau... Să precizăm că vă referiți la, documentul prin care autoritățile române de la acea au refuzat primirea donației pe care voia să o facă Brâncuș. Cele 244, mi se pare, de sculpturi ale 230 lui. Plus 160 de fotografii, din câte rețin și vreo 40 de desene. Era un patrimoniu imens pentru cultura românească. Bine, patrimoniul rămâne și acum, pentru că Brâncuș a ajuns în universalitate. Dar ce bine ar fi fost ca România să aibă acest patrimoniu astăzi. S-au opus, nu cred că doar din cauza regimului. Unii poate nici nu erau în stare să înțeleagă demersul estetic al acestui mare artist care a mers în față. El a navigat în contextul artei internaționale pe atunci. Acum, în arta universală, de Brâncuș știe toată lumea. Deci a fost acel semn de ignoranță care mai târziu lumea s-a dumerit. Barbu Brezeanu, care a fost unul dintre marii brâncușologi, abia la sfârșitul anilor 60, în 74, publică acea monografie foarte cunoscută, pe care am cunoscut-o și noi. Și au în anii 50, însă, să încercăm să explicăm telespectatorilor, era vorba de regimul comunist de la acea vreme din România, un regim stalinist, de fapt, stalinist, care, da, în referatul respectiv de respingerea donației, a scris că lucrările lui Brâncuș sunt decadente și că nu servesc cauzei socialismului. Exact, și au o încărcătură de ideologie burgheză. Aberații, eu cred că toate ideologiile de ordin comunist din toate țările au fost în asemenea fel au marcat condiția artistului. Dar a trebuit să treacă atâția ani. Din nou s-a făcut... Parcă mereu acest mare artist are neșansa să intre în anumite situații de scandal. Și cu cumințenia pământului a fost o idee poate mai puțin inspirată. După mine, statul român ar trebui și astăzi, spun, să găsească acel fond și să o achiziționeze. Pentru că
am nimerit atunci într-o condiție foarte bizară, să nu putem aduna o sumă de care s-a adunat 1 milion și de euro. Începutul era poate aproape clar la ce se va ajunge. Acum se vorbește despre scandalizarea în acest an cu această tânără artistă. O să ajungem și la subiectul acesta, dar pentru că tot ați atins subiectul cuvințeniei pământului, să le spunem telespectatorilor că această sculptură are o istorie aparte. Ea a fost confiscată de statul român în perioada comunistă, ea fusese cumpărată de un alt artist de la sculptor direct în 1911, iar în perioada comunistă aceasta a fost confiscată și expusă la Muzeul Național de Artă din București. Ulterior, după ani de procese, urmașele fostului proprietar au reușit să obțină această sculptură, mi se pare că prin 2012, iar ulterior au anunțat statul român că vor să o vândă. Statul român avea drept de preemțiune, adică putea să își exprime opțiunea de a cumpăra sculptura înainte de a fi scoasă la licitație. În acest context s-a făcut acea subscripție publică, pentru că Ministerul Culturii, un minister cu un buget destul de redus, nu avea suficienți bani să o cumpere. Dar, repet, în contextul în care, după ani de procese, sculptura reintrase în posesia proprietarilor de drept. Da, proprietarii uneori au aspirații foarte mari, mai ales financiare, pentru că acele două surori, sau știu că sunt două doamne care dețin drepturile asupra sculpturii, au dorit să încaseze 20 de milioane. Aici, după mine, trebuia negociat inteligent. Nu s-a și negociat, s-a ajuns la suma de 11 milioane. Poate trebuia încă să se mai discute și eu nu cred că nu s-ar fi ajuns la o altă sumă. Sau dacă nu, însemnează că trebuiau găsite fonduri de achiziționat această lucrare. Mai cu seamă, toată lumea știe la ce cote se vând operele acestui mare artist, Mâncuș. În fine, eu cred că așa ori altfel noi trebuie să încercăm să-l punem în valoare, în primul rând, prin ceea ce avem în țară și nu numai. S-a făcut cercetare foarte mult în ultimii ani. Bineînțeles, au apărut tot felul de, în anii 90, prin 96, știu că au apărut o serie de lucrări care un grup de deținători de drept asupra lucrărilor le dădeau drept de Brâncuș. A fost atras și Barbu Brezeanu și mulți alți critici și istorici de artă cunoscuți în România, pentru că se încerca, pe de o parte, unii îl puneau în valoare pe artist, iar alții căutau să profite. Și slavă Domnului că nu s-au apărea atunci un portret de Eminescu. Eminescu, Brâncuș nu l-a sculptat pe Eminescu, din cât se cunoaște. Un scaun și alte obiecte cu broșuri tipărite la repezeală, cu recenzii și, sigur, și atunci a fost un mare scandal. Deci, aceste situații oarecum nu că umbresc valoarea lui Brâncuș. Brâncuș este atât de mare încât nu-l poate umbri nimeni. Dar sunt nedorite. Și ceea ce trebuie făcut, trebuie muzeificat Brâncuș în țară. Pentru că spunea odată, țin minte aici, tot în Chișinău, Marin Sorescu, era perioada în care era ajunsese să fie atacat și Eminescu, spunea că sunt popoare care nu au valori mari și atunci ei le inventează. Și trebuie să știm că avem asemenea valori de care nu avem drept să ne atingem. Noi nu avem nevoie să le inventăm, dar trebuie să le apreciem pe cele pe care le avem. Asta este. Trebuie să le apreciem și să le apreciem constant. Nu doar să ne aducem aminte de centenari, de alte cu ocazii speciale, adică ocazii speciale, dar sau să facem fast într-o seară și după aceea să uităm. Să revenim la ziua Brâncuș de anul acesta, pe 19 februarie. Ce părere aveți despre decizia pe care a luat-o Ministerul Culturii din România de a apela la o cântăreață, la o personalitate din lumea artistică, dar
fără mari tangențe, cum singură spunea, cu domeniul culturii, pentru a promova un sculptor. Întâmplarea face că în ziua în care a avut loc conferința de presă, mă aflam la Muzeul Național de Artă al României, în biroul directorului actual Constantinescu. Și dânsul mi-a spus că, iată, este numită o tânără din Republica Moldova, Irina Rimes. M-a întrebat dacă o cunosc. Din păcate nu o cunoșteam, dar de acum înainte o voi cunoaște. Nu sunteți în grupul țintă. Da. Și mi-a arătat chiar poze. Și am zis, îmi pare rău, dar nu o cunosc. Nu am stat la conferința de presă pentru că aveam alte planuri în acea zi, dar sigur, am urmărit și eu ce s-a întâmplat după acea prezentare, după modul de cum s-a exprimat această tânără. Sigur, se pare că nu a fost o idee inspirată sau cel puțin trebuia pregătită. Ori nu este bine nici să fie atacată această copilă peste tot, ea a denigrat sau a poluat valorile culturale românești. Poate trebuia puțin lucra cu ea, pentru că ea este dintr-o altă zonă, s-a profitat de notorietatea ei în rândurile tineretului. Trebuia cineva să se îngrijească să-i vadă și capacitățile ei de a face, de a îndeplini această misiune de ambasador. Pentru că după aceea expresii cu domnul sculptor și care a fost luat în derâdere, au apărut și alte texte. A apărut un text foarte bine gândit, foarte poetic. Sunt sigur că a ajutat-o cinea. Acest lucru trebuia să se producă mai devreme, dar cum s-a exprimat? Adică să spunem că decizia de a o lege a fost inspirată, numai că punerea ei în practică, pregătirea propriu-zisă, a lăsat mult de dorit. A fost inspirată numai pe o cale. Fiind, în sensul că a generat niște discuții și niște controverse care au creat o vizibilitate a acestui fenomen. Mă refeream la cealaltă parte. Ea are mulți fani și asta cred că a și făcut ca ea să fie solicitată de a fi ambasador. Faptul că a stârnit scandal, nu știu, mi se pare bizar. E păcat în jurul acestui mare artist să creăm scandaluri. Poate și aici ar fi trebuit să fim puțin mai toleranți și să corectăm din mers lucrurile și să nu atacăm tânăra asta în acest mod. Pentru că deștepți post-factum sunt mulți, dar trebuie să avem puțină îngăduință. Și eu cred că trebuie trecut peste asta. Dar nici nu trebuie să fim fericiți că iată, acest scandal l-a făcut cunoscut pe Brâncuș. Brâncuș este cunoscut fără scandalul de care am avut parte în ultimele zile. Noi am încercat să luăm legătura cu Ministerul Culturii din România. Le-am scris zilele trecute un mesaj în care am solicitat o intervenție telefonică a Ministrului Culturii sau unui alt responsabil din minister în cadrul emisiunii, dar se pare că responsabilii Ministerului din România sunt foarte ocupați, nici măcar nu ne-au răspuns la mesaj. Am încercat să o contactăm și pe Irina Rimes, să o întrebăm ce părere are despre tot acest scandal pe care l-a declanșat numirea sa ca ambasador al Zilei Brâncuș, dar nici vedeta noastră nu ne-a răspuns la mesaje. Nu rămâne decât să analizăm din presă ceea ce s-a întâmplat și de pe rețelele de socializare, dar este clar că, cel puțin din punctul meu de vedere, s-a reușit măcar să se pună în evidență această zi și toată lumea a fost curioasă și a urmărit evenimentele pe care le-au pregătit cei de la Ministerul Culturii. Este regretabil totuși că atât de târziu, în 2020, avem un muzeu Constantin Brâncuș. Da, asta este tot legat de condiția noastră. Nu vreau să spun că noi, românii, suntem doar ignoranți. Cred că există și alte popoare în lumea asta care trec și peste valori și mai ales noi trăim într-o, de câteva decenii, într-o lume consumistă, lume care mereu este agitată, mereu se întreabă de ziua de mâine ce va fi și poate și asta, dar la nivel de stat, la nivel de autorități, eu cred că lucrurile astea nu au niciun fel de scuze. Făcând o paralelă cu ceea ce se întâmplă aici, noi de fapt, prin Milița Petrașcu, suntem
oarecum într-o conexiune directă cu Brâncuș. Ea cea care a ajuns în atelierul lui Brâncuș, la, cred că pe la 27 de ani, o artistă considerată astăzi cea mai bună dintre femei sculptor român. Ea, născută la Chișinău, a copilării la Nisporeni, m-am născut chiar eu, a fost într-o anumită relație cu cei de la Târgu Jiu și ea a girat într-un fel că numai Brâncuș poate realiza acel complex memorial, Coloana Infinită și Masa Tăcerii și Porțul Sărutului. Și ea intră, Milița Petrașcu, într-o colecție de maestri basarabeni. Am încercat să o facem mai cunoscută aici, pentru că ea, mediul artistic, știa de Milița Petrașcu. În larg nu se știa de ea, deși în România este o figură importantă în arta românească. Dar asta trebuie să fie o lecție și pentru alte valori. România astăzi are cel puțin 20 de mari sculptori, pentru că România lasă urme adânci în sculptura universală. Aici vreau să și ajung să vă întreb ce înseamnă școala de sculptură astăzi în spațiul românesc. Eu cred că este una din este unul din domeniile cele mai bine configurate din artele plastice. Și probabil din cauza bazei, din cauza tradițiilor care au existat, cioplitorii în lemn, piatră, pornind de la mobilierul românesc, care e de o frumusețe copleșitoare, sau arhitectura românească. De aici cred că vine tradiția sculpturii românești. Și după aceea România a dat sculptori și de la Brâncuș încoace. Vorbim de George Apostu, un mare sculptor care din păcate nu a avut șansa să trăiască mai mult. El a ajuns la Paris, Chirac fiind primar, i-a dat imediat un atelier unde ar fi putut crea opere de mare valoare. Sigur, el are o operă împlinită. Nu putem spune că George Apostu s-a frânt mult prea devreme, dar totuși nu a trăit, a ajuns la 54 sau 56 de ani din câte rețin. Și după aceea vin ulterior Maiteg, Iliescu Călinești. Sunt artiști sau Mircea Roman, Marian Zidaru, o serie de artiști de mare valoare ai României. Și această lecție ar trebui să fie pentru a ne îngriji de pe acum de opera acestor mari artiști. Maiteg, din câte cunoașteți, i-a ars atelierul în 90, atunci în perioada tulbur în România. Din cauza acestei stări, el s-a retras la Paris, la fiul său. Au creat împreună. Acum au adus o expoziție fiul cu Nora la Muzeul de Artă a României și ne-am convins încă o dată de valoarea acestui artist, Ovidiu Maiteg. Deci, trebuie cumva să-i observăm și în timpul vieții și mai cu seamă la scurt timp după plecarea lor. Ori astăzi... Când vor fi apreciați la justa lor valoare. Da. Ce ne puteți spune despre tinerii artiști, tânăra generație care vine din urmă în acest domeniu al artelor plastice, aici, la noi în țară? Cred că sunt... Sculptura este un domeniu mai puțin frecvent în mediul artist, spre deosebire de pictură. Cu pictura cochetează mai multă lume și ea, într-un fel, este considerată și regina artelor vizuale și ea pare este într-un fel mai facilă pentru un profan, pentru că nu ai nevoie de atât de multă unelte, nu? Și materie primă. Și cred că și partea efortului fizic totuși, pentru că sunt multe doamne care pictează, în sculptură se regăsesc mai puține.
Dar și faptul că aici nu a existat o catedră de sculptură, decât au fost o serie de sculptori care au profesat și acum la Academie se pregătesc 4-5 studenți în promoție. Din păcate sunt o serie de artiști buni, cum este Zderciuc, Mihai Damian, care sunt foarte bine observați și cotați, sau Ioan Grecu. Din păcate, un mare sculptor, care l-a avut Tudor Cătăraga, s-a prăpădit într-un accident de mașină încă în 2010, care un artist care cumva naviga în sculptură și era foarte bine ancorat în tradiție și modernitate. Deci un artist care gândea profund, venea din esență. În contextul învățământului actual artistic, sigur este greu să presupunem că la scurt timp vom avea o școală serioasă de sculptură. Pe când România, la modul real, are atât în învățământul artistic, în diverse academii, fie la București sau universități, cum sunt acum, sau la Cluj sau Iași, pentru că a existat tradiții, pentru că a existat un corp profesoral serios, artiști care aveau opere în spatele lor și tocmai ei puteau să orienteze artiștii spre individualitate, spre tradiții și să-i formeze. E greu de spus dacă, într-un termen relativ scurt, vom avea lucrurile schimbate, pentru că această se produce doar atunci când există o bază. Aici, între Prut și Nistru, această bază lipsește, din păcate. A fost un sculptor format la București, Lazar Dubinovski, un sculptor de excelență, care la 15 ani, regele Carol al II-lea l-a trimis să facă beliart la București. L-a văzut copil talentat și l-a trimis la București. Ori șansa aceasta acum este mai greu să o aibă un tânăr de aici, de la noi. Pentru că sunteți reprezentantul unei instituții culturale de elită din Chișinău, v-aș ruga să le spuneți telespectatorilor ce evenimente pregătiți în perioada următoare. În perioada următoare, tocmai vorbind despre sculptură, vom expune în data de 5 martie un artist extrem de talentat și valoros, Mircea Roman, artistul care a luat Marele Premiu la Osaka acum câțiva ani. Este un concurs foarte important. După care vom avea tot în luna martie, pe 19, expoziția lui Pietru Lucaci, un excepțional artist și profesor la Universitatea din București. Vom avea Antal Bazarelli, un artist bun, născut la Baia Mare, dar care locuiește în Ungaria de mai mulți ani. Și cel mai mare eveniment al anului, sperăm să nu ieșuăm în procesul de pregătire, va fi Corneliu Baba. Acesta va fi marele eveniment al ultimilor ani în materie de artă plastică la Chișinău. Asta va fi când? În 30 aprilie preconizăm deschiderea pentru o perioadă de 2 luni. Va fi o expoziție cu 26 de lucrări importante a artistului Corneliu Baba. Se fac toate demersurile acum, pentru aceasta am fost și la București și nădăjduim că va fi un mare eveniment pentru spațiul dintre Prut și Nistru, dar nu numai, pentru Corneliu Baba a fost foarte apreciat în spațiul sovietic, a fost și membru al Academiei de Arte din URSS. De Corneliu Baba știu toți și în Ucraina, și în Asia Centrală, și în Georgia, și în Rusia. Și pe noi ne bucura foarte mult când cineva la Sankt Petersburg, la Leningrad, pe atunci sau la Moscova, ne spunea: Corneliu Baba al vostru este un mare artist. Și noi ne bucuram că ei înțeleg că el este și al nostru. Iată așadar un eveniment de marcă la Muzeul Național de Artă din Chișinău, unde vă invit și pe dumneavoastră să mergeți și să-l vizitați. Domnilor și domnilor, vă mulțumesc foarte mult pentru atenție, îi mulțumesc invitatului meu pentru prezența în emisiune.
iar pe dumneavoastră vă invit să rămâneți în continuare alături de Publica TV. Numai bine, la revedere!